Astăzi este 26 octombrie 2019. Azi la Chișinău, seara, un grup de persoane, organizații vor face un eveniment pe care l-au intitulat Hell Run, alergarea iadului sau cursa iadului sau cursa pentru iad sau alergarea spre iad sau nu știu, diferite traduceri pot fi în limba română. Și când am auzit despre știrea aceasta, am citit știrea, tocmai eram cu Vitalie Marian și ne-am gândit că bine ar fi să răspundem la provocarea aceasta, făcând și noi o cursă pentru cer, ca să le dăm oamenilor o altă perspectivă, una bună. Pentru că presupunem că cei care vor merge la Hell Run, la cursa iadului, cei mai mulți nu conștientizează realitatea iadului. Cred că este doar o glumă, însă cu siguranță cei care au venit cu inițiativa, cei care organizează evenimentul acesta își dau seama de toate implicațiile și poate chiar promovează intenționat acest lucru. Ei bine, noi am venit cu inițiativa de a da o replică și organizăm Heaven Run, ceea ce înseamnă cursa cerului sau cursa spre cer sau alergarea spre cer, alergarea cerului. Și evenimentul acesta, Heaven Run, va avea loc tot azi, tot 26 octombrie, va fi la orele 2. Iată, în 20 de minute, cred că se va începe la Chișinău. Mă refer la timpul când eu înregistrez această postare. Eu imediat o voi posta pe Facebook, pe YouTube și vreau să vă dau o argumentare biblică de ce am numit-o Heaven Run sau cursa cerului sau alergarea cerului. Apostolul Pavel a scris 14, dacă considerăm și epistola către evrei că este scrisă de el, atunci el a scris 14 din cele 27 de cărți ale Noului Testament. Deci jumătate din cărțile Noului Testament aparțin apostolului Pavel. Și iată, apostolul Pavel deseori a recurs la imaginea aceasta a alergătorului, a sportivului. El singur pe sine s-a comparat cu un sportiv. Iată, de exemplu, când le-a scris Corintenilor epistola 1, în capitolul 9 din epistola aceasta, spre sfârșitul capitolului, de la versetul 24 până la 27, el folosește imaginea aceasta a sportivilor și el îi îndeamnă așa. Zice, uitați-vă la cei care aleargă la locuri de alergare, în sens pe stadion, la competiție. Zice, toți aleargă, dar numai unul primește premiul. Ei, zice, voi să alergați în așa fel și el compară viața unui creștin cu o cursă, o alergare pe stadion. Și zice, voi să alergați în așa fel ca să luați premiul. Și iar spune despre oamenii aceia, zice, ei se supun la tot felul de înfrânări. Ei au o viață foarte disciplinată tocmai pentru că vor să ia premiul. Tot așa și noi, zice, să ne supunem la înfrânări. Nu putem face toate lucrurile care le dorim. Nu putem admite păcatul în viața noastră. Dacă am ales să alergăm spre cer, ca să intrăm în împărăția cerurilor, în cer există o împărăție. O împărăție a lui Dumnezeu despre care ne-a vorbit Dumnezeu continuu și ne vorbește în Sfintele Scripturi, despre împărăția aceea ne vorbește Domnul Iisus Hristos și toți creștinii adevărați, toți acei care au ales să urmeze învățătura Domnului nostru Iisus Hristos, ei cred în realitatea acestei împărății, eu cred în realitatea acestei împărății, tocmai de aceea am ales să cred în Domnul Iisus Hristos, să urmez învățătura Lui, pentru că sunt foarte conștient că doar prin El pot ajunge în împărăția cerului. Domnul Iisus a spus, eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât doar prin mine. Ei, pentru că am înțeles bine acest adevăr, am ales să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos și am intrat în cursa aceasta, ca să alerg spre cer. În epistola către Filipeni, apostolul Pavel din nou se compară pe sine cu un sportiv care aleargă
spre cer. Și el spune că acolo, când va ajunge în cer, orice creștin când va ajunge în cer, dacă va alerga bine cursa aceasta pe pământ, dacă își va trăi frumos viața aici pe pământ, atunci, ajungând în cer, va primi premiul chemării cerești. Și Apostolul Pavel spune despre sine, zice, eu nu cred că deja am luat premiul acesta, ci fac un singur lucru. Uitând ce este în urma mea, în sens, uitând despre realizările care le am, nu mă odihnesc pe laurii din trecut. Zice, eu uitând ce este în urma mea, alerg spre țintă, mă arunc înainte ca să ajung acolo în împărăția cerurilor. Când le vorbește creștinilor galateni, în capitolul 2, Apostolul Pavel spune iar despre sine, iar se compară cu un sportiv. El zice că după ce a propovăduit Evanghelia mult timp, la un anumit moment s-a dus în Ierusalim pentru că a vrut să verifice Evanghelia, învățătura pe care o dă el, a vrut să o verifice cu ceilalți apostoli și el spune, am vrut să mă conving că alergarea mea nu este în zadar, deci toată lucrarea lui creștină, tot efortul lui de a propovădui Evanghelia, el a vrut să se asigure că nu este cumva în zadar, pentru că dacă n-ar fi propovăduit Evanghelia curată, învățătura sănătoasă a Domnului nostru Iisus Hristos, atunci el, toată alergarea lui ar fi fost în zadar, în sens că ajungând acolo la Dumnezeu, nu va primi premiul chemării cerești, nu va primi o laudă pentru ceea ce a făcut, nu va ajunge la un final bun. De aceea, el s-a dus și a verificat învățătura lui dacă este una adevărată. Și orice predicator, orice învățător al Bibliei, trebuie bine să-și verifice învățătura pe care o dă altora, pentru că dacă învățătura aceasta nu corespunde cu învățătura sănătoasă a Domnului nostru Iisus Hristos, atunci alergarea acelui om, toată lupta lui este în zadar. Mi-a plăcut să privesc video unui om care mulți ani a propovăduit Evanghelia prosperității. Și Benny Hinn, ați auzit de omul acesta? Benny Hinn a propovăduit mult, este unul din cei care a lansat învățătura aceasta, care este o învățătură nu bună. Ea nu este potrivită cu învățătura sănătoasă a Mântuitorului nostru. Și omul acesta, acum câteva luni în urmă, el a venit să spună că îi pare rău de învățătura care a dat-o și că el vrea să se întoarcă la învățătura sănătoasă. Și interesant, omul acesta a zis că dacă toată viața am studiat, am citit Biblia pentru a învăța pe alții, acum zice, eu mă gândesc la mine, eu mă pregătesc să mă întâlnesc cu Domnul meu și omul acesta a vrut să-și îndrepte cursa. Ei, fiecare din cei care îi învață pe oameni din Sfintele Scripturi trebuie să fie foarte conștient că toată lucrarea pe care o facem noi aici pe pământ este o cursă, o alergare și dacă lucrarea aceasta nu este potrivit cu învățătura Domnului nostru Iisus Hristos, nu este potrivită cu regulamentul acestei competiții care se numește viață de creștin, atunci nu vom primi premiul chemării cerești. Apostolul Pavel le mai spune galatenilor. Galatenii au crezut în Domnul Iisus Hristos, dar după Apostolul Pavel a venit la ei cineva care le-a spus, ei, nu este suficient să credeți doar în Evanghelie și așa să fiți mântuiți. Trebuie să țineți și legea Vechiului Testament. Trebuie să vă aplicați circumcizia, trebuie să începeți a ține ziua de sabat, trebuie să nu mai mâncați carne de porc și toate multe alte lucruri a început să le adauge lor. Și atunci oamenii aceștia încet, încet au început să treacă de la învățătura Harului la acea învățătură. Și Apostolul Pavel le-a scris acestor oameni foarte supărați, i-a numit neînțelepți, nechibzuiți, le-a spus cum, după ce ați început prin har, prin credință, acum vă întoarceți iar la faptele legii și la un anumit moment el le zice lor, cine v-a tăiat calea? Voi alergați bine, zice. Alergați bine, iar îi compară pe ei cu niște sportivi care au intrat în cursa cerului și alergau bine în cursa aceasta a cerului, mergeau potrivit cu învățătura sănătoasă. Dar la un anumit moment zice, cine v-a tăiat vouă calea ca să nu mai ascultați de adevăr? Deci dacă ești creștin, să știi că alergarea ta spre cer este bună atât timp cât tu alergi potrivit cu învățătura sănătoasă a Domnului nostru Iisus Hristos, care este adevărul. Domnul Iisus, în vestita lui rugăciune de mare preot, care se găsește în Evanghelia după Ioan, în capitolul 17, el se roagă pentru ucenici și zice, Tată, sfințește-i prin adevărul tău. Și apoi tot Domnul Iisus spune, cuvântul tău este adevărul. Sfânta Scriptură este adevărul lui Dumnezeu, pe care trebuie să-l cunoască fiecare om și să-l urmeze fiecare om și așa aleargă pe cursa dreaptă și va intra în împărăția cerului. Și Apostolul Pavel le zice corintenilor care au...
galatenilor, care au intrat pe cursa aceasta, dar care, cu părere de rău, s-au lăsat abătuți. Au venit învățători mincinoși care i-au abătut de la învățătura sănătoasă a Domnului nostru Iisus Hristos și Pavel zice, voi alergați bine, cine v-a tăiat vouă calea ca să nu mai ascultați de adevăr. De aceea, dragul meu, dacă vrei să alergi cursa cerului, atunci trebuie neapărat să asculți de adevăr. Începe să cercetezi profund Sfintele Scripturi, să le cunoști Sfintele Scripturi și nu te lăsa ademenit de învățături rele și nimicitoare. Apropo, în ultima vreme, mulți oameni se hrănesc doar cu predici de pe internet și ei nu mai citesc Biblia. S-a micșorat considerabil numărul creștinilor care au citit Biblia în întregime. Eu totdeauna vă provoc, peste tot, dacă ați fost la taberele de vară, totdeauna v-am provocat la citirea Bibliei în întregime, chiar până la Crăciun. Și tare mă bucur să aud că unii urmați îndemnul pe care vi l-am dat, dar nu toți. Unii nu neapărat citesc sau au citit Biblia. Citiți, dragii mei, Biblia, studiați Biblia. Eu totdeauna v-am îndemnat la studiu profund al Bibliei. Astăzi v-am zis, la ora 2 în Chișinău, la lacul Valea Morilor, se organizează această cursă a cerului, Heaven Run. Și la cursa aceasta sunt invitați toți să alerge. Dacă la Hell Run participanții au fost invitați, li s-a pus condiții ca să fie îmbrăcați în haine cât mai înfiorătoare, atunci tuturor participanților la cursa Heaven Run le-am pus condiția să vină îmbrăcați cu o haină care are mesaj creștin. Iată, de exemplu, vedeți și la mine, eu sunt acum îmbrăcat într-un hanorac cu emblematica Școlii Internaționale de Misiune. Bine, eu nu sunt acolo la Heaven Run, dar așa i-am îndemnat pe toți. Și dacă ați fost la taberele noastre din vară, cu siguranță, în fiecare an ați primit un maiou cu mesaj creștin, cu un verset din Biblie. Ei, maioul acesta îmbrăcați-l și în el să veniți la cursa aceasta. Toți cei care vor veni la lacul Valea Morilor, la ora 2, azi, 26 octombrie, ei vor avea să alerge cursa aceasta în jurul lacului va fi și cel care va veni primul la finish va primi marele premiu. 1 va primi o Biblie internațională de studiu inductiv, Adevărul, care ne conduce în împărăția cerurilor. Toți ceilalți, primii 100 care vor ajunge la final, vor primi un manual de studiu biblic intitulat Cerul, Iadul și Viața de după mormânt, tocmai ca să știe cum pot ajunge în împărăția cerurilor, dar să înțeleagă și realitatea care ține de iad, pentru că acolo este cerul, vorbit învățătură despre cer, despre iad și despre viața de după mormânt. Tare mult vă rog pe toți acei care veți merge, ați fost la acest eveniment Heaven Run, vă rog ca să scriți la comentariile la acest video, să scriți, vă rog, cum v-a părut evenimentul acesta. Eu foarte mult doresc și am venit cu inițiativa ca să-l facem în fiecare an, dar să fie tot așa, chiar în sâmbătă aceea, chiar în ziua aceea când oamenii celebrează Halloween, noi să organizăm atunci în ziua aceea alergarea către cer și să fie o provocare pentru toți oamenii, o invitație pentru toți oamenii să alerge spre cer. De aceea, dragii mei, vă rog ca să scriți într-un comentariu cum a fost alergarea aceasta, ce propunere aveți voi ca să o facem și mai bună la anul și dacă Domnul ajută să fiu acasă, atunci tare mult vreau să vin și eu. De alergat nu voi putea, am o operație la spate, dar cu mare bucurie voi merge pe jos în jurul lacului atunci. Iată, acesta a fost mesajul, Dumnezeu să vă binecuvânteze și nu uitați, alergați spre cer potrivit cu cuvântul lui Dumnezeu. Cursa pe care trebuie să mergem noi este învățătura Domnului Iisus Hristos, care a spus, eu sunt calea, adevărul și viața și nimeni nu vine la Tatăl decât doar prin mine. Și păziți-vă de proroci mincinoși, păziți-vă de învățători mincinoși, păziți-vă de învățături rele, așa ca nimeni din ei să nu vă taie calea și să nu mai ascultați de adevăr. Ascultați de adevăr.